Ok, bun, salut tuturor băieți și bine v-am găsit la un nou episod pe Rubinom Classic. Nu uitați de like, subscribe dacă sunteți noi și mai jos aveți un referal unde puteți să faceți un cont. Nivelul 100 a venit peste mine să se bage trăznirea, iar sursa să-i trăznească. Și acum bineînțeles că o să se bage peste mine și o să dau colțul, pentru că așa sunt retardații ăștia. What the fuck are you doing, dog shit? Așa. Haideți să vedem ce vreau să vă zic pe episodul ăsta, băieți. De ce nu stăm la nivel 75? Aș fi putut să fac Young ca lumea la nivel 75, mai ales că este acest eveniment de, cum se numește, de începător. Iar da, mă, frate, ce se întâmplă, mă, de când dau 5 CH, îmi dă eroare, incredibil. Și pică Young. Aș fi putut să fac 4 dungeon-uri la nivel 75. Adunate ar fi fost vreo 5, 6, 7, 800 de caca, nu știu, pe acolo, de Young. Ceea ce ar fi fost bun doar din dungeon-uri să iei alea. Efectiv am fi putut face chestii interesante. Am fi putut lua chestii cu banii aia făcând, adică dacă stăteam acolo, nu doar în ziua aia, făceam mai mult, să zicem, calculam săptămânal. Dar nu, prefer la 90. La 90 voi face tot 4, voi face ăsta și cu ăsta. E mai mult Young. E puțină mai mult bătaie de cap pentru că ne trebuie iteme mai puternice să putem să-i facem pe aia decât dacă stăteam la 7 și să facem pe aia, dar na. Și încă ceva, nu putem pune alchimie. Nu se poate vedea, mi-am luat deja un diamant mitic CL1, am zis că încep cu CL1 și apoi ne ducem la CL5 în funcție de cât, cum va evolua piața alchimiei. Nu știu câți... ăsta are 5 șefi, direct că e plus 4, acum am observat. Am mai luat un de ăsta cu mobi și am mai luat un din ăsta cu medii, pe care trebuie să le plusăm, să vedem. Cred că o să dea 4 medii și probabil ăsta o să dea 5 mob. Dar na, ne ajută. Chestia e că mai avem nevoie de astea 3, dar cred că ați observat, ai nevoie de nivel 90. Dacă ne-ar fi lăsat să punem la 75 mitica, stăteam la 75, dar fiindcă nu ne lasă, mergem la 90 ca să punem și o alchimie căl 1 mitică. Un alt lucru ar fi eșarfa. Trebuie făcută și eșarfa. Dacă nu facem eșarfa, nu avem de unde să mai luăm efectiv damage. Damage mai luăm din itm, le mai facem un plus și probabil eșarfa, alchimie, deci cam suntem obligați să dăm nivel, băieți. Deci asta e.